mai mulți urmăritori doreau să vadă continuarea mesajului de pe tricou Russian Warship. Pentru cei care nu cunosc limba engleză, o să traduc. În mod normal, unui vas de război îi se spune warship, nu warship, care semnifică războiul oilor. Continuarea, go beep yourself, cred că nu are nicio nevoie de traducere pentru că o înțelege toată lumea. Ca să stabilim și lucrul acesta. Forțele ucrainene au avansat în vestul regiunii Zaporojie pe 16 septembrie și au continuat să pătrundă în stratul defensiv rusesc, care se află în fața extinderii actuale a avansurilor ucrainene. Imaginile geolocalizate publicate pe 16 septembrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat de-a lungul pozițiilor defensive rusești la vest de Robotine, la 10 km sud de Orihiv. Filmări suplimentare geolocalizate publicate pe 15 septembrie indică faptul că infanteria ucraineană a avansat mai departe de-a lungul unei serii de poziții defensive rusești, imediat la vest de Verbove, la 18 km sud-est de Orihiv. Prezența ucraineană la aceste poziții defensive rusești indică faptul că nici forțele ruse nu controlează aceste poziții și că forțele ucrainene continuă să opereze pe lângă stratul defensiv rusesc, care se întinde la nord-vest de Verbove până la nord de Solotka-Balka, la 20 de kilometri sud de Orihiv. Forțele ucrainene au făcut probabil o breșă tactică semnificativă de-a lungul unei secțiuni a actualului strat de apărare rusesc în zona Robotine în ultimele câteva săptămâni, pe care continuă să se extindă. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive pe lângă o secțiune a stratului defensiv rusesc la vest de Verbove, de când au pătrus în această secțiune pe 4 septembrie și și-au lărgit breșa de-a lungul unei secțiuni de 2,6 km din aceste poziții defensive rusești. Oficialii ucraineni au indicat că seria de poziții defensive rusești prezente înaintea avansului ucrainean poate fi mai puțin provocatoare decât stratul defensiv rusesc inițial pe care forțele ucrainene l-au străbătut spre nord. Forțele rusești și-au concentrat cea mai mare parte a puterii lor de luptă în acele poziții defensive, cele mai avansate pentru a se apăra împotriva operațiunilor de contraofensivă ucraineană, iar aceste forțe ruse au suferit probabil pierderi grele și au efectuat retrageri de luptă către pozițiile pregătite din spatele stratului defensiv actual. Ziua 571 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Bahmut pe 16 septembrie și au continuat să obțină câștiguri în zonă. Imaginile geolocalizate postate pe 15 septembrie confirmă că forțele ucrainene au înaintat la sud de Rozdolivka, la aproximativ 13 km nord-est de Bahmut și în nordul Clișcivca, la 6 km sud-vest de Bahmut. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a remarcat că luptele continuă în apropiere de Clișcivca și Kurdiumivka, la 12 km sud-vest de Bahmut, și a declarat că forțele ucrainene continuă să aibă succes în zona Clișcivca. Comandantul forțelor terestre ucrainene, general-colonelul Oleksandr Sirski, a postat imagini cu personalul ucrainean în Andriivka, la 8 km sud-vest de Bahmut, după eliberarea ucraineană a așezării pe 14 septembrie. Vi le prezint pentru că ieri erau persoane care încă contestau eliberarea Andriivkei de către ucraineni. Progresele ucrainene din vestul regiunii Zaporojie au forțat probabil comandamentul rus să acorde prioritate apărării ruse acolo și să redistribuie lateral elemente ale unei formațiuni de elită departe de apărarea rusească la sud de Bahmut. Batalioanele de voluntari din Osetia de Nord, Storm Osetia și Alania, care operează în vestul regiunii Zaporojie, au postat o imagine pe 16 septembrie care pretinde să arate un mic detașament al brigăzii 86 de asalt aerian separat de gardă rusă, VDV. Elemente ale brigăzii 83 au fost desfășurate pentru a se apăra împotriva operațiunilor contraofensive ucrainene în jurul Clișcivca la sfârșitul lunii iunie și au fost observate în luptă în zonă la sfârșitul lunii august. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material,
Contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Elementele Brigăzii 83 încă operau în zona Bahmut din 11 septembrie, deși elementele brigăzii ar fi putut fi împărțite în două sectoare diferite ale frontului. Clișivka a fost un punct focal al luptei în zona Bahmut în ultimele săptămâni, iar redistribuirea oricăror elemente ale Brigăzii 83 VDV pe fondul avansurilor ucrainene în apropiere de Clișivka sugerează o îngrijorare profundă cu privire la progresele ucrainene în vestul oblastului Zaporojie și prioritizarea apărării de către Rusia acolo. Operațiunile de contraofensivă ucraineană au fixat în zonă unități și formațiuni rusești de elită, inclusiv elemente ale Diviziei 98 VDV, Brigăzii 83 VDV, Brigăzii 11 VDV, Brigăzii 31 VDV, Divizii 106 VDV, Brigăzii 364 Spetnaz. Până acum, forțele ruse nu au fost dispuse să trimită aceste formațiuni de elită să ajute în efortul defensiv critic din vestul regiunii Zaporojie, iar operațiunile ucrainene din jurul Bahmutului par să continue să împiedice comanda rusă să facă acest lucru la scară largă. O lovitură cu o dronă maritimă ucraineană a avariat o navă rusă în Marea Neagră, iar ziarul ucrainean Ukrainska Pravda a publicat o fotografie de la o sursă din cadrul Serviciului de Securitate al Ucrainei, SBU, care indică faptul că dronele navale ucrainene au lovit și avariat o corvetă rusească din clasa Bora, lângă intrarea în Golful Sevastopol, din Crimea, ocupată pe 14 septembrie. Ministrul ucrainean al transformării digitale, Mikhailo Fedorov, a declarat pe 16 septembrie că Ucraina va efectua mai multe atacuri cu drone asupra navelor rusești în viitor. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Sud al Ucrainei, capitanul de prim rang, Natalia Humeniuc, a declarat că navele rusești nu rămân la bazele lor, ci se deplasează constant între bazele navale din Rusia și Crimea pentru a evita loviturile împotriva lor. Forțele ruse au folosit anterior nave mari în Marea Neagră pentru a atenua daunele pe care atacurile ucrainene le-au provocat altor linii de comunicație terestre rusești Glock din sudul Ucrainei, iar forțele ucrainene țintesc probabil nave rusești în Marea Neagră pentru a deteriora în continuare capabilitățile rusești. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.